Ce zi minunată e afară, fraților! Să știți că am adoptat un copil pe care o cheamă Ilinca. O să spun numele Ilincuța. Așa o să spun numele Ilincuța. Poți să-mi zici și Ili. Ilincuța? Ili. Hei. Tu auzi sunetul ăsta ciudat? Da, l-aud. Cineva îmi dă o armă, dar e invizibil. Wow! Ce amuzant! Nu e amuzant pentru mine, fiindcă îmi dea o armă. Deci, stai. Îți dă o armă? Da, îmi dă o armă. Îmi dă o armă. Ăla, invizibil. De ce? Nu știu, că așa vrea el. Ilicuța, hai să stăm. Catnap! Fugi, Ilicuța! Fugi! Dacă nu veniți la Poppy Playtime, vă bântuiesc toată viața. Ne bântuiește! Ilicuța, hai să mergem la Poppy Playtime, că zis că ne bântuiește toată viața. Eu vreau, dar fiica mea nu vrea. Fiica mea nu vrea. Asta o bântuiesc pe ea. Nu bântui. De ce că Mă duc să fac Ilicuța, hai la Poppy Playtime, că te bântuiește. Stai, vină înapoi. Stai să fac ceva aici, să iau ceva. Uite ce am adus eu. Mai bine nu vreau să intru în Poppy Playtime. Nici eu nu vreau să intru în Poppy Playtime. Am Am găsit. adus troșcolaba. Unde e ăla? Ilicuța, hai în gunoi, să ne facem mici rău. Închide ăla. Ilicuța, închide bicicleta. Am închis-o deja. Stai în gunoi. Să vedem unde sunt ăștia, mă. Eu mă duc să nu mor. Mă duc să fac pachetele. Ok. Am plecat. Mami, am Chetuță. găsit. Știu. Bine, dacă nu îi găsesc totuși, ce să mai fac? Că aduc troșcolaba. De furat copii. Alo, Ilicuța. Ce e? L-ai omorât? Nu, îi pun acum, iau capcană. Îi iei o capcană? Hai, băi, alo. Nu pot să pun. Am văzut o fetiță mică ca înainte. Te-au văzut, Ilicuța, că i-am auzit vocea lui Catnap. Te-au văzut? Mi-am pus o capcană. Cred că îți place capcana. Ți-a plăcut capcana, nenea? Ți-a plăcut capcana, nenea? Hai că mă duc și eu să-l omor. Papa, Ilicuța. Fraților, e ceva incredibil cu Catnap. Chiar zic că mi... Curtane de Catnap. Băi, și asta. Îți faci un perete invizibil. Stau aici la fund. Îți dau cum să pun. Îți dau un fund. Stai că eu am o grămadă de iteme.
Catnap, eu am o grămadă de iteme. Toate. Ce știau? Eu am și arc, Catnap. Poliție. Nu puteți să mergeți în piața, bă. Milicuța, sunt cu arcul și cu cuțitul. Și cu toate armele. Unde ești, Catnap? Unde ești? Gata, am venit de la poliție. Hai, măi, Milicuța, trebuie să mă aștept și pe mine să-l omor. Gata, m-am pus pe jos. Hai, măi, Licuța, trebuie să mă chem și pe mine să fiu în acțiune. Eu mi-am Doamne. Nu poate pregătit toate armele și cuțitele și arcurile. Dar tu l-ai omorât, vreau și eu să fiu în acțiune. Hai, măi, Licuța. Mă duc. Mă duc în gunoi. Să dai scutul tău. Fraților, și că... Îmi dau pauză, fraților.